Au mai rămas 5 zile până la Crăciun și astăzi gătim șubă după rețeta bunicilor, dar modernizată. Punem la fiert cartofi, ouă, morcov și sfeclă și le dăm prin răzătoare. Tăiem felii subțiri jumătate de ceapă. Straturile de la șubă vor fi în ordinea următoare: peclă, maioneză, morcov, maioneză, cartof, ou, herring și ceapă. Facem salata ruladă. Decorăm salata cu ouă de prepeliță, maioneză, herring, ouă date prin răzătoare, roșii cherry și verdeață. Sper că v-a plăcut videoclipul, nu uitați să lăsați un like, un share și ne vedem mâine cu o nouă rețetă.